Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Taroturilor de Loto, atât celor care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, cum de asemenea și celor care deja sunt abonați, sunt dragii mei abonați și cărora trebuie să le mulțumesc din suflet pentru comentarii, pentru like-uri și pentru toate gândurile bune pe care voi mi le transmiteți la fiecare lectură. Azi m-am gândit să punem întrebarea cărților, o întrebare care pentru unii este foarte importantă, tocmai de aceea am ales acest subiect, și anume: cum stai cu dragostea? Va fi o lectură atemporală, fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, trebuie să țineți cont că, fiind o lectură generală, da, în tot cad cărți. Eu vreau să termin ce am de spus. Așa că mă voi opri, pentru că se pare că sunt multe informații care trebuie să ajungă la voi. Trebuie să știți, dragilor, că sunteți, așa cum am mai spus-o, sunteți proprii voștri stăpâni și voi vă construiți propriul vostru viitor. Așa că, dragilor, luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Voi cere cărților să îmi transmită, să-mi arate acele energii pe care voi le gândiți, le simțiți și pe care le doriți în viața voastră. În felul ăsta să obținem acele informații, acele mesaje care vă pot ajuta pe voi sau vă pot aduce acele răspunsuri pe care voi le căutați. Așa că, dragilor, acum da, putem să începem și să vedem cam ce fel de energii îmi transmit cărțile pentru voi, dragilor din Gemeni. Energii, mesaje, sfaturi. Și avem prima carte care ne vorbește de o dragoste pierdută. O dragoste pierdută care pentru voi se pare că a fost o dragoste adevărată. Haideți să vedem și alte informații. Ghidat să găsești acea dragoste mare. Urmează poteca, urmează ascensiunea, urmează drumul către ascensiune. Nu cred așa ceva. Ceva la o romanță la locul de muncă. Aveți o cauză comună. Dragilor, se pare că energia este a celor care ori au pierdut o dragoste pe care poate târziu și-au dat seama că de fapt a fost o dragoste adevărată, a fost o dragoste benefică pentru voi, sau în recuperarea unei dragosti, unei iubiri pierdute, mă scuzați că încep să mă bâlbâi, în căutarea acestei iubiri pierdute, cumva parcă sunteți ghidați așa pas cu pas și se pare că unii dintre voi e posibil ori să o fi găsit deja la locul de muncă sau să aibă legătură cu activitatea pe care voi o faceți, da? Cumva să existe această conexiune comună. Nu știu, unii dintre voi e posibil chiar să lucrați cu tot felul de să aveți o cauză comună în sensul ăsta, nu știu, de întrajutorare, poate, da? O cauză benefică și acolo să o găsiți sau să vă fi întâlnit. Haideți să vedem trecutul. Să vedem trecutul acestor energii. Dragilor, unii dintre voi ați trecut prin niște momente, mai zic eu, destul de complicate într-un trecut, posibil îndepărtat sau chiar apropiat. Ați avut o conexiune karmică, o conexiune destul de toxică și trebuie să vă explic un lucru. În general, conexiunile karmice nu întotdeauna ne aduc pentru că multă lume înțelege greșit această conexiune karmică. O conexiune karmică este acea conexiune care vine în viața noastră ca să ne învețe ceva sau ca noi să reparăm ceva care poate am făcut, nu știu, poate într-o altă viață. Da? La voi se pare că
Nu că tot ce ține de karma, există o karmă bună și o karmă rea. Că dacă noi într-o viață anterioară poate am greșit, am făcut rău cumva, în următoarea viață va trebui să plătim pentru ce am făcut atunci. Știu că nu se pare chiar foarte fair, dar de ce? Pentru că nici nu ținem minte ce am făcut într-o altă viață. Bun, am încheiat subiectul, am vrut decât să fac așa o mică specificație. Acum, se pare că voi, într-un trecut, ați avut parte de o conexiune destul de nesănătoasă, posibil cu abuzuri multe, atât din punct de vedere fizic cât și emoțional, și într-adevăr a fost o conexiune karmică negativă, destul de toxică, și ați stat în ea pur și simplu din cauza codependenței. Ce s-a mai întâmplat? S-a întâmplat că cumva ceva v-a adus o claritate în gânduri. V-a adus o claritate în gânduri și v-a făcut să folosiți o anumită strategie, probabil de a reuși să ieși din această codependență sau din această relație care pentru unii dintre voi a cauzat atâta negativitate. Haideți să vedem prezentul. V-ați dat seama că ați făcut alegerea greșită, dragilor. Și când ați realizat lucrul ăsta a fost atunci când efectiv ați ieșit din acea zonă pe care voi o vedea zonă de confort, dar de fapt cred eu că era mai mult teamă. În prezent încercați să vă ocupați foarte mult de partea asta financiară. Să aveți acea independență din punctul ăsta de vedere financiar. Și am aici pe cineva dintr-un semn de apă, dragilor. Da? În prezent se pare că aveți o conexiune pe care ați vrea cumva să o transformați într-o relație cu cineva dintr-un semn de apă, posibil Rac, Pești sau Scorpion, sau care are aceste zodii în cartea sa natală, în cartea sa astrală, eu știu, poate în ascendent, posibil Luna sau Venus, să-l ai într-o zodie de apă. Cineva foarte romantic, cineva foarte încântător, cineva care te atrage foarte mult și de care e posibil chiar să te fi îndrăgostit. Ați aduce acea stare de armonie. Totuși, în prezent, ai o dilemă. Ori tu, ori persoana respectivă. Există aici o dilemă. De ce? Pentru că va trebui să luați o hotărâre importantă vis-a-vis de voi. Va trebui să luați o hotărâre importantă, dragilor. Haideți să vedem. Dragoste există, atracție există, dar există și un pic de dualitate. Și nu știu dacă voi sau persoana de interes a voastră își va pierde interesul față de voi sau voi față de persoana cealaltă. Eu aș spune că e ca un patron care se repetă. E ca parcă nu se învață nimic din trecut și se fac mereu aceleași greșeli. Cineva nu vrea să-și asume, nu vrea să facă un compromis, nu e în stare să-și asume. Unul din voi doi nu își asumă. Nu știu dacă sunteți voi sau dacă este persoana de lângă voi. Și cum s-au întors două cărți, trebuie să vă spun, într-adevăr există dragoste între voi, există sau va exista pentru că este viitorul, da? Există emoție, există bucurie, există fericire, dar
Pentru ca lucrul ăsta să se dea, e nevoie de un echilibru, de găsirea unui echilibru, de a fi, cum să spun, un echilibru între ceea ce spune inima, ce spune sufletul și ceea ce spune rațiunea. Iar aici tind să cred că este persoana voastră care încă nu este dispusă să facă un compromis. Încă nu este dispusă, cumva, situația probabil prin care a trecut, nu, fiecare avem experiențele noastre de viață, dar se pare că situațiile prin care a trecut le cam tot repetă. Pentru că nu învață din ele. Da? Nu învață din greșelile pe care le-a făcut în trecut și face mereu aceleași greșeli. Da? Nu vrea să-și asume un anumit compromis. Haideți să mai scot o carte să nu vă las chiar așa. Iar asta pe voi vă va face să vă pierdeți răbdarea. Chiar dacă există șansa unui nou început de iubire. Deci chiar dacă există emoții, chiar dacă există sentimente adevărate, la un moment dat voi nu veți mai avea răbdare. Nu veți mai avea motivație. De ce? Pentru că știți cum e? Persoana asta nu vrea să-și asume acest compromis, iar voi încet, încet vă pierdeți motivația, vă pierdeți interesul. Și în același timp veți fi și un pic decepționați. Haideți să vedem încă o carte până la urmă, să nu vă las așa. Da. Chiar dacă nu-ți spune, de fapt o gândește. Și eu aș spune în felul următor. Persoana voastră de interes are senzația că ar face mai mult, că ar face totul singură, da? Are un mic blocaj. Dar e o chestie care vine din subconștient. E, cum să vă explic eu vouă, dragilor? Să zicem că fac așa un exercițiu de memorie și încerc să vă expun o anumită situație. Să presupune că această persoană, dacă a trecut prin experiențele ei la nivel sentimental, a trecut prin situații similare, cumva probabil că a avut multe decepții. Da, asta putem înțelege. Dar nu a înțeles că atunci când într-adevăr vrei ceva cu adevărat, de multe ori, este necesar să-l accepti pe celălalt, poate așa cum este el, fără să încerci să-l schimbi. De exemplu. Da? Asta înseamnă să faci un mic compromis. Poate că s-a obișnuit această persoană să facă toate lucrurile singură. Și atunci apare teama, după o perioadă lungă de stat singură, este necesară o perioadă de acomodare. Iar lucrul ăsta îi dă teamă. Și tocmai de aici poate nu vrea să-și asume. Dar e o chestie care o are în subconștient, care îi dă un pic de anxietate. Că îi dă această teamă. Da? Dar situația se pare că ar ieși super bine. Deci este super bună. Și eu trebuie să vă spun un lucru. Dacă cumva vorbim de zodii de apă, mai ales în special dacă vorbim de zodia Scorpion, trebuie să vă spun că au o mare calitate. Deci ei se pot răni ei pe ei. Deci sunt atât de profunzi încât la un moment dat efectiv se rănesc ei pe ei înșiși. Da? Când duc lucrurile la extrem. Haideți să vedem ce mesaj are oracolul acesta al iubirii pentru voi, dragilor. Un mesaj pentru dragii mei din Gemeni, te rog. Să nu-ți pierzi optimismul. Să nu-ți pierzi optimismul, pentru că tu poți atrage iubirea atâta timp cât ai o minte pozitivă
și optimistă. Și în felul ăsta îți poți crea tu însuți realitatea pe care tu ți-o dorești. Da, cumva să nu-ți pierzi optimismul. Hai să mai scoatem un mesaj. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Gemeni. Da. Trebuie să treacă, dragilor. Voi trebuie să mai aveți un pic, să fii optimist și să ai un pic de răbdare, da? Știu că e greu, mai ales pentru voi, care din fire sunteți niște nerăbdători și niște curioși, dar, din păcate, cel puțin, în această lectură cam astea sunt energiile. Și avem așa, aprofundiza. Exact ce vă spuneam, o relație care va depinde de ce se va întâmpla în următoarele luni. Este ceva ce tu se pare că ai așteptat, că ți-ai dorit, da? Să vină în viața ta. Dar această relație depinde de ce se va întâmpla și cât de profundă va ajunge această relație în următoarele câteva luni. Ține totuși ușa deschisă, nu te focusa foarte mult să o închizi repede, da? Pentru că sunt anumite lucruri dacă nu vezi, de fapt, ce se poate deschide pentru tine, care este perspectiva. Cum să mai explic? Nu închide încă ușa. Mai ai răbdare câteva luni, posibil, pentru unii dintre voi, pentru că, de asemenea, nu știi că dacă vei lăsa ușa deschisă, metaforic vorbind, e posibil ca multe alte lucruri să se deschidă pentru tine. Nu știu dacă m-am făcut pe deplin înțeleasă, cam asta ar fi vrut să spună mesajul. Da? Nu închide ceva, pentru că e posibil ca pe lângă această ușă deschisă să-ți vină și alte lucruri pe care tu ți le dorești și pe care le-ai manifestat Universului. Bun, dragilor, aceasta a fost mica mea lectură despre cum stai cu dragostea. Cei care v-ați regăsit aici, aștept cu mare drag mesajele voastre, nu uitați de like-uri, nu uitați să vă abonați cei care rezonați cu acest canal și cu felul în care eu fac lecturile. Îmi doresc tare mult să mărim această comunitate frumoasă, așa că, dragilor, ce pot să vă doresc cel mai mult până când ne vom revedea data viitoare decât să fiți iubiți, dragilor.